Salutare și bine te-am găsit la canalul meu de YouTube. Eu sunt Marian de la Tutoriale Simple, iar astăzi o să facem un nou tutorial în care o să te învăț cum să faci un live pe TikTok. Bineînțeles, pentru a face live pe TikTok trebuie să îndeplinești următoarele condiții. Trebuie să ai 1000 de urmăritori și 18 ani. Dacă nu ai 18 ani, există riscul de a-ți restricționa live-ul pe TikTok. Nu înainte, să dai un like, să distribui și să te abonezi cu clopoțel, unde să bifezi opțiunea toate pentru a fi la curent de fiecare dată când postezi un clip nou. Iar dacă vrei acest clip să fie recomandat pentru a ajuta și alte persoane, am să te rog frumos să urmărești acest clip până la final. Alături de mine se află bunul meu prieten Andrei Max Pârvu, în care o să mă ajute cu acest tutorial. Dați-i și lui un follow pe contul său de TikTok. Ca să facem live pe TikTok, o să intrăm în primul rând pe aplicația TikTok, iar apoi o să trebuiască să apăsăm pe acel plus pentru a putea face live. Iar apoi nu uita să te duci jos în partea dreaptă și să alegi opțiunea live. După, nu uita să apeși intră live. Iar în momentul de față noi ne aflăm pe live. Da? Cum bine vedeți, Andrei Max Pârvu, dați și lui un follow. Cam atât a fost și cu acest clip. Cu tine a fost Marian de la Tutoriale Simple. Nu uita să distribui, să lași un like și să te abonezi la cel mai tare canal de tutoriale din România. Nu uita să devii membru, deoarece mă ajută foarte mult, iar până data viitoare, numai bine și aveți grijă de voi.